Bun. Let me share the link. Okay. I shared it. Let's go. Hai. Just start. Ok. Nu pot să joc cu toc. Cu? Push to talk. E imposibil. Ok. E ok. Dacă nu poți, e ok. De fapt, middle buton click. E ok. Tu știi. Jungle! Ce Jungle al meu. campion are asta? Uai de cap meu, nici nu s-au luat toate rolurile și eu joc suport. Iubesc normal le blind pick. Ce dracu are asta numai 30 de campioni? Un suport distractiv. Alistar! Nici măcar Alistar nu are. Ai de pula. Bro. Heimer. Îl are, din păcate. Sau? Era free to play. Da, e la free to play. Sau Nautilus. Da, nu știu. Are pe ambulanță, oare? Ascultă de mine, Heimer. Na, dar nu e suport, basically, deci nu prea vreau. Ba da, pe Mobile Fire, de exemplu, ultimele, cele mai văzute ghiduri sunt de suport. Let me guide you. Uite, îți dau acum. Da, știu, te cred pe cuvânt. Face 12-18 cu Thunderlord. De pe flash. Pe suport. Are skin pe ea. Ok, let's roll. O să iau exhaustul. Joc eu meciul viitor cu Soraka. Nu, te rog, lasă-mă doar să joc campion pe care îi are. N-ai și tu una de carry acolo la free to play? Ba da, e Jinx, da, dar îl are pe trash, putem să facem Hook City. Da, corect. Stai să-mi iau telefonul, că e pe dulap. Oh, wait, I left this on. Ok. Marco, hei. Îmi pare rău la următorul. Stai să dăm mod și aici. Da, dar încă o fac. Stai să intru și eu pe stream. Pare rău, copilaș. Da, promit.
Mai scrie cu caps în morții, mă. Cu ce începe asta? Cu... Let's do this. Oh my fucking god, really? Okay, let me... HUD scale. Map scale. Oh my god. Log this shit, ok. Sound, că nu s-aude nimica. 95, fără muzică. Asta pe 50. Nu. 60. Bun. Am pus prost trepul ăla. Every step, a new journey. Oh my fucking god. Their call. Și hotkeys. Trinket pe... Așa. Nu mă deranjează ăla de pe așa. Dar... Camera control. Oh my god. Pare rău. Poți să dai smite de la început, știi, nu? Știu că ești low, dar am luat Q-ul primul. Toggle camera lock, space. Așa. Deci, what the fuck, am luat rejuvenation căcat. Băga mea-și... Ok, mă bucur, Marco. Stai că-s campionii acolo. Borderless. Thinking. Îmi pare rău chiar. Interface. Team free. Așa. Bun. They were in the way. We should be good now. Where am I needed? Perfect, bă. Never leave. Am dus sus, gata, m-am enervat. Unde sus? Am acolo un trap, în caz că vine cineva. Bă, dar Wally, eu acum nu înțeleg de ce ai început acum jos. Ești AP jungler, începi la blue, dude. Îmi face red. El? Da, Întâi rău. da, e clar. Rip. I heed their call. I lend my aid. Face jungle-ul. Am ce Am să luat Winders... Am luat Thunderlord, bă, ce prost, am vrut să pun Windspeaker's Blessing, bă. My fucking god. Cine dracu tot spamea? Care e top? Bow de Malphite. Ok, să fiu un meci nasol. Da, Thunderlord pe orice, dar nu pe Soraka. Windspeaker's Blessing e OP pe Soraka, dude. Eu mă cac de tot pe jungle-ul ăsta, ce dracu. Hey, well, that was some damage, I guess. Doamne ajută. Mă dau back, ce dracu. Întoarci, mă, că-ți rup gâtul, e. Eu cam căști. Hai mă, serios, cine dracu n-are căști în 2016? Nu-i Bibi, se aud ăștia lui Wally în fundal copiii lui, că el e tată. Tată la 7 copii și 7
bunici, ce? Nu știu. Nu! Bă, fucking hell, stai. Iarăși! Bă, deci nu pot, ce dracu. Să trăiască. I heed their call. Ah, fain. Doamne, mute Malphite, what the fuck. Hatred in their Easy Thunderlord. Din echipa mea a murit de 2 ori. for peace of mind. Every step, a new journey. Poate reușesc de data asta. M-aș bucura să știi. Du-te, bă, pune. Doamne! Bă, ce insistență sunt oamenii ăștia. Poate apasă după dracu. Never waste a breath. Oh god! Nu pot să cred că aia n-a lovit. Ce idiot! For peace. Ce că fac eu? Ce vina mea? N-a zis pentru tine, a zis că a făcut el Ah. prost. Dacă m-a stricat, na, ceea ce mi s-ar părea normal. Heed their call. Ăsta deja a pierdut o turetă, bă. Bă, dar cum? Aia-s 2 top, aia-s 2 top? Și nu nimeni mid. Sau ce? Uf, be sub. N-am ce să fac, nu-s pe contul meu, ok? Fucking hell, dude. I lend my Ce? Ok, obișnuiesc cu ideea. Ok, ok. Oh my fucking god, dude. Uf, sub, be sub. Am murit și odată la un om. Where am I needed? Na. Poate ar trebui să cresc un pic chat-ul. Never waste a breath. That's better. The whole world in balance. Nu. This is has been destroyed. Bă, deci... Every step, a new Mi-am pus pe al doilea monitor Facebook-ul și acum pot să văd ce era. Oh god. Nu e ok. Ah! Please!
Save me! Așa, bun, mă la Blitz, totul e ok. Bă, ce proastă e asta, dude. Dude, asta e rău proastă. Gen, e legit proastă. Bă, dar n-a avut... A fost solo pe un duo lane, deci Am apărut... nu-l învinuiesc, dar totuși, cam prost. Îmi pare rău, Ionie, dar da, am cumpărat cacatul ăsta de coi de rejuvenare. Acum. Dracu, bă. The whole world Din greșeală, când am început în loc să... Poți să fac de aici? Cu W-ul? Da. Și mie tot nu mi iese, bă. Ce dracu. Mi-ești odată. Oh my Don't move in a straight line! Easy! Stați, bă, că vin. Fugă viață, fugă viață. E fun. That's right. Dai un spear bowl and mai merge în cougar mode. Așa, switch to cougar now și sar pe el, bun. Vezi, mă? Come on. Good job. Ah, I tried. Oh my fucking god. Uita la aia. Cred că vrea triple-ul și apoi mă urmărește sau ceva. Oh my fucking god, ce proastă e aia. Ah, fucking hell. Mi-a zis, scuze. Da. Ia că... A făcut-o bine omul, na. Dar totuși. N-am mai putut să mai sar o dată. to heal and protect. Where am I needed? A new journey. Fuck did. Ne-a pus ăsta. Oh dear. Ok, e nasol. Da, de acolo. Nu-i bine. Oh god. Eu vin aici. Okay, that's good. Easy. Their call. Bravo, guys. Because Evers. Las cu nu-i be. Nu știu, bă, da, eu nu pot să joc cu camul de blocat. Efectiv, nu mă găsesc pe mine în luptă dacă nu sunt în centrul ecranului, sau mă rog, relativ în centru, pentru că joc Offset. offset, da. Nu joacă toată lumea. Opa. Plâng. Bă, tu ești animal. Nu mă obține. Ok, mulțumim, fain. Puteai să dai mie, după ce eu ți-am dat ție, știi, cam așa funcționează, dar Da? fie.
Oh god, oh god, oh god. Am nimerit ceva? Hai, we can make a play. E n-ai? Oh fuck. Na, ia-l. Deși ultimul pe care l-am. Hai, dar n-am putut să rup. Hai. Poți să le iei, așa-i? Așa-i? Ok, worth. Swifties! Back I go. Bă, meme 3-3-3, da? Să fie clar. Aș putea să fac... Pop-out chat. Să-l vedem pe la cum se cheamă ăsta, Road of Ages? Road of Ages, da. Dar nu trebuie să încep cu Needless. Așa că las așa. N-am needless. What? A new journey. Bă, sincer, ai și făcut Road of Ages. Da, am făcut Needless. Ziceam dacă eu. Tu? Și tu poți. Dar și-o ar fi trebuit. Never waste a breath. Pe ce am zis meciul trecut. Mă pot obișnui cu Nida. This is my path. Vin acum. Ok. Oh god. Am murit. Nu e bine, nu e bine. Eram foarte confuz că nu puteam să dau heal singur. După aia am realizat că nu poți așa. Că nu prea poți, nu? Asta e. Deci, Akali nu a putut să dea jos tureta. Ok. Aș sări pe el pe bune dacă nu. The whole world in balance. Mă trage șeful. Nu! N-avea heal. Papa! Na. Eu și cu el. The whole Nu mai am mana. world in balance. Fugi. Știi că dacă dai un Dacă îi dau un speak e mort. Știu foarte bine. Ok, acum o să spun. mă rega asta. Eu încerc să vin cât mai repede pe De tot holy shit, ce m-au necat, ok. Bine, măcar ai viață acum. Stai, mă! Pizdă beată ce ești. Acum, mai stau aici să am mana aici mai mare. Da, știu, care. Oh my fucking god, dude. Ok. What? Jinx-ai a mers în timp ce era snerd. Câteodată se întâmplă chestii necurate. For peace of mind. De ce ți-a scris Zou? Cam aș...
eu personal de mult i-am dat de la începutul meciului mute lui Malphite. Nu urmează fight. De Malphite ziceam. De prostă de Queen. Hai. Putem să fim agresivi acum. Where am I needed? Așa, trage-mă, bravo, băiat. Nu scoate Sari. experience. Nu, stai! Mă cac pe mine. Mă cac pe mine, ești prost. De acord. Te contrazic. Îl ajut. Na. Ce cum să-i fac? A venit, mi-a dat un hit? Pa. One hit. Never waste a breath. Nice SS stop. Ce SS, bă? Taci, mă, Smananda. For peace. Nu pot să cred ce prost e prin ăla. N-am luat assist-ul. La mea și pula. Ia heal Vaco. Nici nu-l meriți. Exact. Am I needed? Cred că îmi fac ala cât întâi și după îmi fac Rabadoania. Ce dracu? M-am și speriat. The whole world in balance. Oh god, nu! Oh god, oh god. This is my path. Ok. Come on, Queen. Bă, taci, mă! Ce bine ar fi dacă ar fi așa ușor. I heal. Bă, dar poate să nu zbiere. Bă, nu ai zbierat, scuță! Aproape. Ok, ciao. Ok. La muncă! Ce fain a fost acolo ce am făcut. LOL! Dude! Te predict. Blăză. Ich bin d'accord. Deci o să avem șanse. Știu. Să știți cu ala cât e OP. I lend my aid. Țin minte în care vremurile în care Swift-ul dădea 65. Mă cât dă? 50? 60. Ah. Da, e. Da. In balance. 700 la chestia aia. Gracefully. Oh my fucking god, nu! Stai acolo, Yasuo. Back, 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 back. Asta e chiar prost, amu. Uai, am încercat să dau, dar n-am dat-o la timpul, da. Poți să fac așa cât, man.
N-am luat eu kill, îmi pare rău. Trebuie să spară mult rău, mă. Gata, nu spară pentru kill-ul ăla. Păi lua și al tău. Eu dau Ai dat la heal și... minion. Eu dau la Cannon, da. Crezi că mai ai 16. Știu. Dacă mai dai dată mori. Nu, nu te mai lasă să dai odată. Te pune la 1 HP și nu te lasă să mai dai până nu ai destul să mai dai încă o dată. This is my path. Unde dracu? Mă rog. Lasă așa. Planul nostru e format din 2 AP, 3 AP, ok. Ăștia își facă mașină rup. Damn jukes. Deci mă scoată shield-ul la ratatul ăla. Are shield? To heal and Yeah! N-am nimerit. Ok, hai să plecăm. Faci. where am I now? No, god, nu e ok, suntem despărțiți de ea. Hai să ne grupăm cu ei. Sau nu? This is my Oh my fucking god, ce idioți. Poți să-i scoți shield-ul la ratatul ăla? Da, hai că încerc. Acum că e banana. La muncă! Ok. Ha, bună. O prindem? Hai că i-am dat... Vezi că vine și ăla din spate. Dar ar trebui să-l prinzi. Dacă nu ești prost, desigur. Dar vino să dau heal bowl. Ups, nu aia. S-am dat cu ulta, că altfel n-aveam cum. Dar tot degeaba în pula mea. Era un blitz. Na, ce să-i faci? O să nu te mai duci glass cannon? every step. Dacă nu știi să joci campionul respectiv, să-l faci și tu un pic cu health, cu ceva. Hai mă că ți-a doilea mea de știu să joc. Clar că... Mamă, da, superb. Oh god, e blitz. Na! De ce? Mi-a heal Malf. Ce ești? Tancul, La muncă! E gen Geralt, pe bune dacă nu. Man fight tankat. Kill it. Așa. I heed their call. Hai da, Dragon, hai Dragon. O să... Bine. Oh god, nu l-am văzut pe ăsta. Eu încă vin. Mai rezistați? Da. Soraca. Făcut să rezist. Mai ceva ca termo. Da. Bă, 465 movements, mi zice că e bine, mă. Race breath. Vem pe mine, mă. De unde a apărut ăsta? Oh my fucking god. Ok. Peacefully. Vin să te ajut oarecum. I-am dat din aia de fantomițele de vin după el. Aia, Cali, să iau astăzi de pe tine. Aia, mă, asta e. Hai că-l facem, amu. Ba, dai niciun pește. Vin să dau heal. N-am ce să zic. Asta Ok. meritai. Oh my fucking god, I hate you. Stai să scol limba. Și tu, me too. Da, I hate myself too, nu? The whole I hate you, Jinx. Oh, 2. Ups, nu mă să. Stai că îi dăm noi shutdown la Yasuo. Ah, la tati. Oh, da. Mă, ce-aș fi sărit. Am urcă rata.
Hai că vine acolo. Am nimerit-o pe aia, nu? Cred. Ok, am plecat, ceau. Pleacă. Ia și tu. Ia de la mine pentru tine. Dă asta atât de mult. Hai. Oricum dădeam back. Ok. Cred că Udiga mea s-a fecat, nu știu de ce. ...494... 471 mă spirit. Ce proastă e Akali asta, bă! Dar nu merită triple-ul ăla. Nu-l merita. Că l-a făcut deja. Da, nu merită triple-ul. Bă, deci proastă, mă! Grămadă! Where am I needed? Fucking god. Oh my Nu! Așa. Here you go, mate. Here you go. Here you go. De ce Come mă on. spitam? Easy. Holy shit. Bă, tu ești de pe demonic? Da, de pe contul Zita, da. Cât are acum? Every step, a new Oh god. Holy sh... Dude, nu e ok. L-am învățat. Aoleu. Atâta timp cât n-am Equinox-ul, mi-e greu să mă bat. Ai? Equinox-ul e eu meu cu care le dau silence. Au, e. Ăla e. Nu! Cum se cheamă? O, da. Da, ajută-mă în pula mea! CC, bow de Malphite ce ești! Oh my fucking god, unde dracu-i sensorul ăla, așa? Bun, cred că avem o echipă full AP. Dracu, Queen-a de... Fire Queen. Ok, mă abțin Fire Queen. Și ăștia-și fac armură, uite și tu, dear.
Ăștia-și fac armură. That's a game. Bă, lol. Ok. Deciziile mele au fost luate corect. Nu, fall back, nu! Eu v-am zis. Ce-am dat să joacă și jocurile astea din chat? Da, jucăm cu Marco. Nici mai poate, că ești în chat. Nu, dă-l dracu pe Nihmer. Știu că auzi, sur Polan. Ok. Da, să dau lui Marco. Bă, nu vine. Nici măcar nu e on. Bă, nu vin, nu e momentul. Bine, hai, de go. Dă-mă la ăsta, hai. Nu mă lasă-l dracu. Da, bine. De go. Liniște! Liniște, liniște. Ce? De ce toată lumea zice liniște? Radu Câncene ceva. Nu știu ceva. Nu. Stai. Îl limităm pe Nigger. Mai eu ți-am zis clar. Nu, bă, nu. Să văd dacă prinde OBS-ul. Da, ok, prinde. No. Acceptul mătii. Jungle. N-am făcut de mult atâta spam. Gata, al meu e. Ai le meu. Let me guide you. Metin plus plus. Asas, da. Hai first. Săracă arată că din Metin. Da, băi, șamanca aia. E șamanca pe al doilea set de magii, cum dracu se chema. Pe set de vindecare. Ăla cu fulgere și cu heal-ul și cu viteza. Cam același lucru. Fulgerul ăla care dădeai, care venea de sus e Q. Heal-ul e heal-ul. We want it. Da, te cred. Hmm. No, thank you, puncte. În ce țară te pui? Ăla e regat, măi! Este regatul albastru, regatul galben și regatul roșu. Regate. S-a pus Wally, el campionul național. Tah. Nu ai jucat Metin? Ar trebui. Regâtul mătii. Adică gâtul mătii din nou. Da, exact, Oli. Wow, Niu. Deci nu știi care e diferența între ele. Timpul de execuție.
Da, și de ce? Pe Windows ia mult mai mult. Da, de ce? Pentru că în loc să dea efectiv să sară la a doua linie, NDL-ul umple buffer-ul liniei respective de space-uri, știi? Nu. Ba da. Scrie buffer-ul pe ecran. Ce? 12 de timp. Scrie buffer, efectiv. Tot ce există în buffer. El nu scrie la început. Scrie la sfârșit. Nu știu ce face, dar face ceva urât cu buffer-ul și îl umple și Scrie buffer-ul. îl fute și îl ține Pune mult. backslash și scrie buffer-ul. Nu, backslash-ul e mult mai eficient ca NDL-ul. No shit, Sherlock. Păi, na. Zi-mi ce face asta. Marco Plus. Bit set. No idea. Sau asta. E că același lucru ca și când ne declara un vector, cred că. Dacă nu e array. Array-ul doar în C++11, oricum nu se pune. Array-ul e ca și cum ai declara static, ceea ce nu te ajută cu nimic, practic. Și asta e declararea dinamică a vectorului fără menționarea astea lungimii, Nu nu? consumă memorie. Nu consumă memorie. Dacă nu e Asta-și umplut, memorie. da. Face și așa pe elemente. Din ce standard e asta? Pushback-ul, da. Gen din ce? 11, 13, E mereu. 09, 07. E mereu. Adică e de 98? Da. E o bibliotecă vector. Mhm. De aici scrie ce e din C++11. Uite, mai e foarte fain. Ok, stai. Foarte utilă, gen. Ai... Așa. Ai așa, string S. Care tot așa e un jack dinamic. Care poți să-i faci așa, gen. S. String egal ață. Ce tare. Deci Poți să citești cuvinte. Și mai super e, fain. după poți face chestii de genul... Stai, unde chat-ul? Are you primates? To heal and protect. Sebi Clulă, unde e ea? Repede. Nu știu. Practic în această structură ar trebui fiecărui string un Da, vezi că a început meciul. Hai, lasă. Da, trebuie să-mi pun trepurile, înțeleg. Fundu-ți ambasada, băieți. Bine, uite, următorul joc cu tine. Never waste a breath. Minions have spawned. Nu știu unde pare asta așa. Heed their call. În fine. Dar eu nu i-am zis să plece. LOL. This is What? my path. Tot cu Thunderlord Zeus. Bă, dar eu stâmpit. Where am I needed? Tu-s Bă, consulatul. Acum o să Bă, dar ce prost îs. Every step. Da, într-adevăr, dar... ăla chiar a fost easy meciul trecut. Sau mă rog, găsi eu bun și... Nu, o să mor. The whole world in balance. RIP.
Nu! Oh my fucking god. Oh my fucking god, Wally. Holy fucking shit, dude. I lend my aid. Marcoi, ce? Never waste a breath. Uite, acum mi-aș plăcut să am refillable. Da, dar de ce nu ți iei? Am zis că e mai bine, mai bun cu E poțiuni. mai gold efficient. Da, și dar nu credeam că o să am nevoie din nou. Dar am uitat cât de prost e pări. Da, joacă tu cu Nida, hai. Fraiere. Ok, dacă vrei, nu, dar nu știu dacă o Vorbeam cu am. Nifmer. Ah. Vorbeam cu Nifmer. Și e la free to play oricum. Da? Da. I lend Fac laud pe ăsta zicând ceva de genul. A, deci de-aia erau așa de multe Nida în ultimele meciuri, nu? Probabil. be at peace. Easy, tanto. Na, mamă, te ia-ți damage. Nice, frumos, frumos damage-ul. Their call. Foarte frumos. Foarte vein. Uite, sunt un perete. Such hatred in their Ce? hearts. Oh, wow. Oh, bă. Da, ce pistă, mă, fi de valet. Of mine. Trecem. Come on! Ce? This is my path. Trebuie încercat. Dar poți să-i dai doar click pe numele lui și dă kick. Da, mai fain așa. The Să zică whole botul. world Să is se mine. să tacă. Take some time to relax. Tu nu mai care. To heal and Na, ce proastă este. every step on the journey. I will not save you. I will not save you. I heed their call. Ok, ăla e pe aici. Da, da, da. Ai făcut lupii cu Bine că n-o smite-ul, da. Bucur. This is my path. Fă grompul. Doamne, fă grompul. Valet ofticat. Lasă, nu-l mai lungă. Nu-l mai da kick. Gracefully. I lend my aid. Ok, merită să stau 10 gold pentru un amplifying tool. Ce plictisitor este pentru că nimeni nu e agresiv, toată lumea farmează. Un fel e bine. Cine ia farm mai mult? Veina noastră. To heal Ceea ce e bine. protect. Avem un nostru de out farm, e bine. E și mai bine, de fapt. Oh, nice, mă. Joacă bine în general veina asta, dar nu. Are și Nu skin? știu, hai să vedem. Da. Atunci. Never waste a breath. User joined your channel. Poți să pleci. O să mergi cine. Where am I? Maybe Sebi. User left your channel. Pare rău de, dar... This is my path.
Tu ai fost? Nu, am fost Sebi. Nu, ci că asta a zis Nimer că el a fost. Ah, Scria ok. Equake, da. Mă rog, nu contează, nici nu pasă. A, dacă e o identitate nouă. Fac blue, că o să mor. I lend my aid. Doamne feri. What? Thunderlord. There we go. Un random, da, pe chat. Fine. Where am I needed? Am o chestie care n-am înțeles-o. Ia zi. Ce dracu face când îți upgradezi ulta pe... Ce se întâmplă când dai upgrade pe ulta? I hear Îți cresc gen, fii atent, Q, W și E din Cougar Form nu se fac mai strong odată cu abilitățile în sine, se fac mai strong odată cu levelul ultei. never waste a breath. Suficient. Înțelegi? Da. Pe care. Every step, a new journey. Thunderlord, bitch. Ar putea să-mi cumpăr Nidal după meciul ăsta. I heed their call. Fapt stai că stâng pentru rune de Veigar. Every step, a new journey. Easy health. Ah, Sona nu e pe aici, ok. They are not breath. Poate merge jungle și nu știam noi. Da, bă. Ce dracu asta nu știe să-și cumpere item? Cumpărase. Poate strânge pentru BF. Avem. Ei, l-am făcut, doamne ajută. Mulțumim, fain. Asta oh, stai că e Lee Sin acolo. LOL. Ok. Lee Sin a fost? E și eu. Opa! Opa! Oh god. Gata, gata, gata! Nice! Hai mă, că am făcut-o bine, bă. Uai de capul meu. De tot să am extrem Tu bulan. du-te back și dă-ți heal-ul care l-ai. Scuze că îmi lovi microfonul. Gracefully. De ce mișto ce face? Tu din cur. Oh, da. Așa da. Știi cum a fost faza asta de pe vot? Ai venit să faci gang? N-am mori. Da, a fost faină. Where am I needed? Dem clear times. This is my path. They will go no further. Vină, bă. Unde? Eu? Nu mă refer la Lee Sin.
Ce ca să-i fac? Wow. Damage respectabil pe Draven. Nice. Mor! Nu mor. For peace. Na. Damn snipes. Ai ieșit. LOL, ar trade-uit. Unde a murit? New journey. Ți-am dat heal cu ulta. Mulțam. Tot degeaba. Oh. Ba, nu. Plăcere. Bă, nu fii prost și fugi. Te rog eu frumos. Mi-a dat ulta de 2 minute și 15 secunde pe tine. Trist. Nu! Not today. Fifties. I heed their call. Nu fac rodovedis meciul ăsta. Nu încă. Are projector speed-ul mică. Q-ul lui... Stați-mă acum. Poți să vin? I guess. Where am I? Mă duc mai duc pe la brand ăsta. Că e aproape. Ok. Opa. Gracefully. Dăm damage. Cred că vor să-și dea pe aia. Ba nu. Suntem foarte pușați acum. Asta ce nu mai activează că... Ups. Ok, activează. What? Thunderlords. Ok. Got my health back. For peace of mind. Oh, nu! Bun. Oh. 12 HP a rămas aia, cred. The whole world in balance. Bravo, bravo. Hai bă că vin la voi. Da, nu strecăm. Bă, cred că fac red întâi. Deci, după vin la voi. Mă gândesc dacă să-mi fac Lich Bane înainte de Rabadon. Da. Eu zic că da. Publicul zice ceva? Pot să fac un poll. Dar nu are rost. Mă opresc pentru atâta de lucru. chestiile, nu? E mai eficient să faci Lich Bane-ul tău pentru că ai damage pe Cougar mult mai mare. Te mergi pe Cougar în general. Da. Every step, a new journey. Hai să facem dragonul, cred că mai bine. Mă dau... Nu, și lupește. Mai bine. Never will. Hai să plecăm. Sau? Îi pușăm până în tură și facem dive? No. Putem încerca, putem încerca. Well, I still got my... Ok, hai la dragon. Oh! Nu știu ce vor să facă. Ai, am murit din cauza asta. Da, am murit din cauza că am dat heal la cineva, nu știu la cine. Dar ăla e mort. Ok. Good job. Worth it. Am murit numai eu și ei, murit toți. Ok. Cum hai să vedem de un Road of Ages. Merem pe unde ăsta. Nu, așa și așa. Facem mai eficient. Bun. Ok. I heed. Mă duc să-l ajut topul.
Bă, nu e ok. 700. Bă, de ce stă asta pe loc? Ce mai top lane ciudat. Jude, asta e prost. Du-ce prost e Kennen ăsta. I heed their call. Am plecat, ceau. Cât mai trebuie? 600 gold. The whole world in balance. Ok, acum e moment să plecăm. Ne îndreptăm spre ieșire. Bă, sona. Aproape. I tried. Oh god, nu e ok, nu e ok, nu e ok. Vină din partea mea. Mhm. Dar mor eu și fără mine e greu să vă bateți. Ok, got the damage. Oh, nice damage on Brand. On them brand. While ai mort! What? I-a blocat ulta. Frumos, frumos play din partea lui. Asta, brom. Ah, I did. Nice. Aoleo! Nice! Oh, tot cap meu. What the fuck? Dă și mie heal. Dăm tu mie și eu tot ție. Oh, e Așa. Opa, nu, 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 nu. Da, bă, stai. Așa, așa. Doamne, fei! Acest realize. Da, bă. Hold it. Da heal. El ție? El ție. N-am mano. Dă-i, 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 dă-i. Dă-i. Degeaba. Dăm shields. Mă duc pe aici ca să mai fac mana pe drum. 2000. Că mi-am pușat foarte frumos. Gata. Dar prostul ăsta îmi pasă și turnul odată. From an amplifying tome to a Lich Bane. Oh, nu. Oh, nu. Hai că-l dau slow. Dă-și mie heal. Am, no mana. Da, n-ai mana. No mana, no party. Oh, ne fac dragon ăștia. It happens. Vreau să dau. Da, vreau să dau ăla. Mai. Kennen ce scor are? Hai să-l ajut și pe idiotul ăla. Da, chiar că probabil că nu dă niciun gank și de aia așa. Oh god. Da, e gata, asta e. Da, dracu, e un dragon. Vreau să spunem și vreau să pleacă. Oh god! Dar ce proastă ai venit, de ce n-o dat în bow ăla? Vai, deci au jucat-o prost, rău. De ce dracu n-ai dat? Un AD carry trebuie să focuseze ce are el mai în față și e safe să dea în el. Bow. Fucking hell. Nu pot să cred, Wally. Wally. Deci ți-ai ratat eu ăla. Vai de capul meu. Dale. The whole world in balance. Nu să-l ajut pe bow ăsta.
Oh my god. Oh my fucking god. Poate pot să ajut. Da, pot să ajut. Oh my fucking god. Thanks, Wally. The whole world in battle. Nice. Thanks. Este 10 cu un Q. Lol. Never waste a breath. Oh my god. Da, nu pot să vă salvez cu Uru, că am cooldown. Trajul, nu? Sau așa! Îmi convine. Deciziile mele au fost luate bine. Marco, nu uite eu așa ușor. Na, Marco, vii să joci acum? Na, dă să-i dau invite. Hai mă, să la Nickmer. Dai. Oricum nu suntem pe Skype, suntem pe TeamSpeak. Mi-a câștigat rankuri asta. User joined your channel. Nu juca Kata, what the fuck, lol. Da, mi-a câștigat câștigat măcar? rankuri. Da, am câștigat două rankuri, unul cu 35 de kg și unul cu 29 de kg. Acum asta două. Gata. Dar ce divizie e asta? El e platină. A fost Diamond. Nu știu dacă nu încă e Diamond. Stai să mă uit pe contul lui. How do I do that? Ba, e Diamond 5. Coalangiu. Coalangiu? Da, bă, da. Dego. De fapt, stai să văd dacă nu vrea și Tudor. Tutor. O să merg în suport, Malphite. O dat decline, Dego. Mergi ce vrei. Hai să mă gândesc, poate vrei tu să mergi suport. Hai să mergem acum o chestie pe Hitbox. Paul? Na. Mere. Da, Așa, știu. Hitbot, așa te vreau. Dar nu folosi asta, folosește la din dashboard, e mai frumos. Nu. Scot admin. Rod. Jungle. Jungle al meu. Așa. Mid să fie. Covid. Campion care nu i-am jucat. Click. Pe care nu i-am jucat. Pare rău. Bă, dar eu îl vreau, boule! Nu te duci jungle, Veigar. Du-te, Nami. Wanna win? Nu, Ok, Marco. na, la voi. Oh! Pot să cred. Rules are made to be broken. Singurul de carry care l-are pe lângă Ash. People. Da, nu, Ash, Tristana, da. Că nu l-are, e la free. Taci odată te-am întrebat ce. Vorbeam cu tine.
Vorbeam eu cu tine? Aș duce... De ce? Aș face un Veigar. Nu vă vegă, nu trola. Să mă știi că dacă te duci jungla, te duci cu blitz sau team? Te rog, nu. Nu fi prost. Dau așa precizie că dă ok. Am văzut la ta blitz care ne-a carat jungla. Bă, nu da ok, te rog. Te rog, Veni, da, bă. te rog. Jur că dacă încep de jos nu te ajut. Nice. Păi era să merg cu Blitz jungle. Go Z jungle. Radu, trolez. Na, boule. Cum este? Idez. Cadin. Cadin. Te cheamă subscribe, Nicu, bă. Știi că ți apare acolo numele. Da. Ceau, baba. Alo? Știi că ceau, baba. Bună! Da, cam așa a fost. Ești pe stream. Nu sunt. Da. Ce la skin. Ce? Du-te la skin-ul meu. Stai că intru. Oh, nice, bravo. N-am mâncat o săptămână. Ce? Ce? Că ți-ai luat skin. Kindra, ce specie de animal e? Care-i Nickmer? Câine. Cum te cheamă? Subscribe. Deci unul Eli și unul Ni- Baba. Nu, e Nicht Merzeu. Ăla din dreapta jos al doilea. Subscribe da. Nichmer. Adu. Lol, ce Da. cu chestia aia în stânga? Ah, care Stai, vorbește? Da, e pusă pe stream așa. Pe E un care? plugin de OBS. Pe Da, care? pe care. Pe care vorbești. Zi ce-i Kindred? E apă, ce n-ai bă? Kindred. Companionul ăla. Stai, lângă, taci. Kindred îs două suflete diferite. De fapt, moartea simbolizează Kindred. Lupul ăla simbolizează moartea pentru aia care fug de ea și e moartea aia mai brutală. Aia la lamp, adică oaia aia, simbolizează moartea ușoară pentru cei care acceptă moartea. Vițel. Nu ai te rog. Kindred lor plus... E un vițel. De ce are un arc? Ca să-ți tragă ție în cur. Oh, Corect. nice one. Bine. Stai că astea sunt Începe. neinversate. Pentru asta știi ce fac? Ah. Îmi dau back. Uite-te cum sap în pământ. Deci nu mă Nu, uite-te. am început cu Uite-te. chestia greșită. Uite, Să mor uite. eu. Uite că sap. Sapă. Am început cu Sape. Q-ul de W. Superb. Ole, ia, să-mi cumperi. Nu mai zbiera, te rog. Am vorbit Rolly, why no items? bună idee. Da. De ce nu se item? 30 seconds is think I'm crazy? You should see my sister. Ok, beți. Ole, vine aici să-și dea back. Ca să meargă să-și cumpere iteme. De ce? Nu avea item. Mă cac pe mine. Numai ce-mi face așa când s-au Bă, dar ce mare e Malphite robot, e mai mare decât ăla normal. pe care robă. Ce? Uite cum sap. Sape. Pleacă. iPhone. Și uite cum sap. Capa băieții aici. Eu sap în grom.
Ce stai pe loc? Taci, mă. Hai, pleacă. N-am chef. Uite-s roșu acum. Ești roșu? Doamne ajută. Te-ai iritat? Hai, mă, nu da, bă. Aaaa! Easy tufa. Stai, ce de chiriau ei? Caitlyn. Așa. Easy. No, Moranga. Mamă, ce snipe ți-a dat. Kenny, yes. Da. Ne! Eu plâng! G. No worry, I have health potion. Fucking nu! Ești atât de mort. Eu mor. Bine, am plecat. Iar mor de la blue. Nu, acum mor de la lupi. Dude, this shit is... Oh my fucking god. Nici nu știu să farmez. Eu știu să trolez. Iar am dat minion, scuze. Nu. Trebuia să joci Ash, no Flash. Meta, Poți să știi că mai bine jucăm Ash. Murim amândoi. Dacă eu tot tanchez atacurile lui Victoria ăla Kenny. mare. Da. Mă Mare. pic. Așa, meta, vezi că mor. Ți-am dat heal. Hai. Nice. Mă duc be. Du-te. Uite cum sap. Baba, să te uiți la Ape. mine. Cum... N-are cum să uite la tine, că nu mă uit eu la tine și eu fac stream-ul, dude. Uite-te la mine. Nu vreau. Vezi că eu nu mă upgradez, rele cum fac Luden Seco. E ok? Ce? What the fuck? Ei, Nu. n-am red. Verb. Fuck this guy! He's nuts. Dă mana mai are aia, doamne. A de carry mă mana. Oh my fucking... No. Nu! Fac. Oh my fucking god, ce free kill e acolo. Era, doamne, dacă jucam eu bine. Destul retardat. Dă-i cannon. Ai stack pentru el? Nu. Bă, I go check tufa. nu. Bă. De ce se joacă așa mult Garen? E la free, Pentru cred că că. este noob. Vezi că n-am word. Dacă ne ganchează, Ok. e vina mea. Nu dau un turret. Nu vreau. Așa. I am a Stegosaurus. Nu. Am dat eu în ăla și de-aia. Dacă deții mai mult farm decât aceea. Da? Bă. Da, mă. Doamne, ferește, m-am uitat. Hai de cap. Dacă îmi vine ward-ul și îl pun în tufă. Oh god, mi-a deschis shop-ul. Nu, nu! Suficient? Bine, chiar n-am mai avut ce să fac. Uai, o faci! Hai! Oh, fuck! Ai, Bă, fugi. mă duc spre kill. Fuck, nu! Cum arată spearul ăla?
fucking shit, doamne, cum a scăpat aia, scuze. E ok, Nevinata. Hai, ce prost. Acum nu mă jur că suntem pe stream. Nu, acum chiar nu a fost vina ta. Puteam să nu mor numai dacă aveam heal-ul. Dacă nu-l foloseam, atunci l-a început pe tine, știi? Da. Fac. Nu. Pe bune cum? Doamne. Și uite, de asta ești jucător prost. Wow, bava. Ce? O zis Pugsula. Ma, ce inteligent. Nu este la Moisil partea întâi. A 8-a. Cu ăsta a 12-a parte, a 37. Ne, a 19. Nu, că nici a 19. Bă, Wally, dar nu-i mai da kick degeaba, boule. Ți-aua. Vai, ce mă enervez. Dar încetează dracului. Pe bune mi-a dat kick. Wow. Da, e Billingo. Lingo. Nou campion, Aurelion. Aurelion. Sunt afectat. Adică Murel cu Ion egal Aurelion. Ce putem face? Ce putem face? Da. Nu știu. Ce putem face? Ce... Să mă desafectați. Stands for Jinx. Să dezinfectăm? Bă, deci cât are hitbox-ul cacatul ăla, dude. Corect. Și uite cât e... I'm out. Te dau! Nu! Am murit. Mersi de gank-uri, Wally. Dă-te atâtea multe. Nu vreau să-l omoare Red acum. Care de gank. Poți să știi. I really need a new gun. Uite, gang mid. Moare de ignite. Nu moare. S-a scăpat. Cine a scăpat? Dă-mi ping unde a scăpat. A, uite-l. Nu-i dai. Tro. Da. Easy. Scrie calculated. Asta. Una aventuretă. Dar cum dracu m-a nimerit aia pe mine? Și-a mai intrat și în aia. Dude, fuck this shit. A murit. Bă, dar vino la gank-uri căcat de copil ce ești. Exact. Nu! Rect by support. Vino mă la gank-uri! De ce nu vorbești, Wally? The best intentions. Problem. Pe bune. Și-o dat mai pe grob. Ai, moartă! Lol. Aceea. Hai pe casa 5. Hai. Da, hai dragon. Da, hai dragon, hai. Da, are tâmpenia asta. Hai, dragon. Ocolește. Oare idiot. Wally idiot. Oricum ne împingea dragonul meu. Moranga. Da, scapă. Ajutor. Wally, run. Just run, guys. After he is cleaning up. Dar nu te du pe Moranga. Uite. Morgana scapă. Nu scapă.
Uai, dar dacă nu muream, mă duceam. Dar așa... Pe cine Dar dracu? s-a dus pe suport când putea să meargă pe Caitlyn. Acum să merg. I'm crazy. You should see my sister. Fucking hell. Acum nu era dragonul. Asta e numai un dragon. E acolo una. Aflăm acum. 041. Alright, we can have it. Ajutor bot, te rog. Hai cam. Acum. Uai, cât tare. Go Caitlyn, please! Guys! Please, Ok, go, îi iau o lovitură de ultă. LOL, nice! Easy. Clean up. Go help mid, guys. Vin acum. Fuck. Hai să-l facem. Hai că Ai vin. ultă? Am mult. Stai. Vorbeam cu Nihmer. Gata, am și ult. Ai? Îl omor singur, cu ulta. Aici. Ah, am făcut și eu. Eșui. Ua! Please. De mult. Ok. Hai să curățăm și pe ușa asta să luăm o Vreți să ridic tură. Ronaldo? Nu, de alea nu mai Hai, sunt. Trebuie să luăm tura asta. Îți faci o oră, ce să faci? Cum dracu să-ți faci divar? Blepe. Scuze. Mie n-am jucat nici dale, cred cu boți. Cum se face pe eco, nu? Oh, fucking Moranga. Vin. Cred că merge să-mi fac rod. Fishing rod? Da. Fishing rod. Purț! Ar trebui să deschidem serverul de mâncă. Bine. Mai nu. You think I'm crazy? Am putea, adică... După ce îmi refac chestiile cu camera și cu casa, redeschid. Până atunci n-am unde să-l pun. Pe care? Măcar o zis care. Nu. Da, să zic chestia. It's inside jokes. Credeam că de data asta o zis. Și pe asta chestia. Am crezut greșit. Boule. Go push. Fucking Italy. Chiu pe minion. Nu mă iert. Bă, vezi că tanchez, băule. Vacă. E... Da, știu, m-am prins. Mă duc pe mid, pe top. Nu stau. Nu, mai stau. Frumos damage. Am ulta. Plus, nu dai. Nu e ok. Mmm. Oh, fucking shit. Easy. Ult by Melfine. Plus, Wally, lasă-l. Așa se face. Adică nu, ia-l. Kill ca assassin. Ia. Cred că și-a dat 3 ulte. Se poate așa ceva? Da. Da. Vezi ce am făcut. Ne. Mi-am pus replay hood. E aici, Kindred. Kinder.
N-am mult. All part of the plan. Just think. Hai să mergem la farm aici. Și Mi-am mapă dat seama asta. prea târziu. Oh my fucking god, really? Nu, fucking loops. Cine aveți tureta? Cine-i? Garen. Că putem să-l facem. Vezi că aici e un ward de lui Kindred, dar hai să așteptăm bușul ăsta, că eu am așa o vagă impresie că o să vină. Am Sixstone. I really need a O să ia blue. Ia vezi. Vede, Oh my run. Please! Vin acum, vin acum. Am luat Swifties. Pot să mă duc înapoi ca... Ah. Hai, hai. Acum poți să pleci. Da, corect. Și tu. Ce? Asta este 75. Ok. Ok. Înțeleg. Nu. Da. Super. Nu, da. Jezziu. Nu, Jebziu. Hai că am ultimata. Ultimat. Ultimata. Mai pune capcane. Am luat slow. Să nu te bagi până nu mă spuneți. 5 secunde mai am. 4, 3, 2. Poți să te bagi. Oricând. Aici. Penta! Ok, mă întorc. You're not laughing. 200 de gold. Oh my fucking god. Mi-o dai jos 7 turete. Come on. Da, chiar bă, hai să pușăm. Mm. Avem șanse să câștigăm, sincer. Da, nu trebuie să le pușăm o dată tare. Ce e acum? Hai să pușăm mid-ul. Și pe urmă... Pot. Fucking Garen. Needs reasons. Mm. Hai prin junglă, hai pic. Am ultimata. Vin eu. De 1. Ok. Hai, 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 că e și timp, dar mereu. Kill. Wow, wow, wow! Nu! Deci Morgana nu mai suport. Nu o mai suport. Da, intră Marco odată. Hai, poate să fac asta. Da. Mhm. E mort. Bine că s-a dus pe după... Da, nu mai ai putut să fac oricum nimic. Da, nu. Dacă nu venea Kindred acolo. Ce-a făcut? Bine. A fost prost, Marco, că n-am făcut nimic. Bă, da nimic, bă. Da, absolut nimic. Am fecat 10 gol. Iată. Da, ultimata aici. Aoleo. Fucking minions. We did that on purpose. Cred că fac baron. Se prea poate. Nu. E Garen aici. Ce știu? Merită să intrăm pe el din coș și de asta. Acum că Morgana și-a arătat asta, nu da, putem să intrăm. Da, are cooldown 6 pe el. Kindred.
pe bune. Ah, shit! Stați în fața mea! Așa, uai! Doi spre Bilau. Uf, nu. Ah! Avea proasta ulta! Avea ulta! E mort asta. S-o băgat ca un căcat, deci cel mai prost initiation a făcut. Uite. Doamne, retardat. Da. Dar cum ai murit tu? Ăsta... Nightmare. Una mea cum nu Și-a murit. screm până... Oh shit, Fegați. Marco are unul cu 8. Știu, Marco nu e jucător bun, dar măcar nu e retardat. Adică s-a retardat? Ba, sunt echipat vechi, deci... Ah. A meu e. Cum a trecut aia pe lângă? Aia era în hitbox. Trebuie să mă uit la replay. Am văzut. Ok, hitbox, nu. You think I'm crazy? You should see my sister. Maybe not the best idea. N-am fost în hitbox. A fost risky aia. O și No altă help, prieten no mi-a my ultat. team. Nu! Deci nu, e Morgana, frate, are prea mult damage pentru sport, pula mea. Ok. Hai să facem double nexus. Am încercat. Da, hai. Bine. Nu prea mai am chef. Nu mai am chef. Mai încolo. Hai. Mai jucați unul sau două. Vin și eu după aia.